9 mai 2023. Cea mai mare lovitură ucraineană HIMARS care a rupt frontul de la Bahmut în două locuri. Cu o paradă subțire care ne arăta lipsa acută de tancuri moderne, Rusia a încercat să se înfoaie în penele care i-au cam dispărut în ultimul an. 9 mai nu este ziua victoriei Rusiei, ci ziua Europei. Pentru că Europa, alături de Statele Unite, au înfrânt nazismul, nu Rusia. Fără sprijinul militar imens al Statelor Unite, celebrul Land-Lease, de care s-au bucurat tovarășii sovietici, Rusia n-ar fi existat astăzi. Nazismul de care vorbește astăzi Putin este unul important din Germania hitleristă de acum 8 decenii. Orice om cu bun simț înțelege asta. Din victima nazismului, Rusia s-a transformat însăși într-un stat favorabil totalitarismului de tip nazist. În acest context, parada de 9 mai a tovarășilor de la Kremlin, în frunte cu Putin, este o blasfemie la adresa antinazismului și antitotalitarismului care este reprezentat cel mai bine de ziua de 9 mai, ziua Europei Unite. Dar să nu ne lungim pentru că avem foarte multe lucruri interesante de prezentat astăzi. Ziua 441 a războiului din Ucraina aduce noi înfrângeri pentru ruși. Este vorba despre cea mai mare lovitură ucraineană HIMARS administrată rușilor de la începutul invaziei. Această lovitură, alături de un nou grup special al armatei ucrainene dislocat, au rupt frontul de la Bahmut în mai multe locuri. De aici vine și disperarea mare a lui Prigojin, care ne anunță supărat că rușii nu o să accepte să piardă războiul. Dar ce o să facă? Pe 9 mai, de ziua victoriei rusești din al doilea război mondial, ucrainenii au penetrat ambele flancuri de la Bahmut, cel de nord și cel de sud. A fost cel mai mare atac cu rachete HIMARS pe care ucrainenii l-au efectuat de la începutul invaziei, distrugând poziții, depozite și acumulări de forțe rusești. Problemele de pe flancurile golite de ucraineni au adâncit dificultățile cu care se confruntă forțele Wagner în oraș. Azi noapte, rușii au început să se deplaseze în zona gri, ceea ce a făcut pe ucraineni să se aștepte la operațiune de atac în timpul nopții. Cu toate acestea, operațiunea nu s-a întâmplat din cauza raidului extins al HIMARS pe toată direcția Bahmutului. Deci, un al doilea raid HIMARS s-a întâmplat azi noapte. Ucrainenii au distrus mai multe depozite de muniție, forțe și concentrații de echipamente, creând rapid lipsuri. Probabil că aceste lipsuri au forțat grupul Wagner să-și reconsidere planurile și să treacă în defensivă, mai ales având în vedere nivelul ridicat de incertitudine și necesitatea de a face față iminentului asalt mecanizat pe scară largă care va urma probabil în zilele următoare. Finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigojin, a profitat de sărbătoarea Zilei Victoriei drept o oportunitate de a-și bate joc de Șoigu și Putin și de a le pune la îndoială judecata. Prigojin s-a oferit la o figură bunic fericit, care se crede că este bun, în timpul unei discuții despre deficitul de muniții și perspectivele viitoare ale Rusiei în Ucraina. Prigojin a întrebat apoi retoric ce ar fi trebuit să facă Rusia și generațiile viitoare și cum poate câștiga Rusia dacă bunicul se dovedește a fi un nemernic complet. Prigojin a mai remarcat că figurile nenumite, care se referă probabil la Șoigu și Putin, ar trebui să înceteze să se mai arate în Piața Roșie. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, Prigojin se referă probabil la Putin, care este adesea numit bunicul, sau mai precis bunkerii ded, sau buncărul bunicului, iar Prigojin a atacat anterior pe nume alți oficiali și ofițeri ruși înalți, dar nu a făcut acest lucru împotriva lui Putin. Uite că a făcut-o acum. I-a pus întrebarea, как дела, дедуш? Prigojin a încercat anterior să evalueze autoritatea lui Putin prin cascadorii retorice similare. Escaladarea atacurilor lui Prigojin asupra lui Putin ar putea, dacă Kremlinul nu răspunde criticilor lui Prigojin la adresa lui Putin de ziua victoriei, să erodeze și mai mult autoritatea în sistemul lui Putin, în care actorii individuali pot juca pentru poziție de influență. Prigojin a anunțat că forțele Wagner nu se vor retrage din Bahmut până la data limită declarată anterior de 10 mai, în ciuda faptului că Ministerul Rus al Apărării nu a reușit să ofere grupării Wagner obuzele suplimentare. Prigojin a declarat pe 9 mai că Wagner va continua să lupte pentru Bahmut și va continua să-și susțină cererile în următoarele câteva zile. Prigojin a continuat să dea vina pe numărul mare de victime
și ritmul lent al progreselor din Bahmut pe alte formațiuni neregulate rusești pentru a încadra Wagner drept singura forță competentă care operează în zonă. Prigojin a acuzat Brigada 72 de pușcași motorizați din Corpul 3 de armată că a abandonat o poziție strategică în Bahmut, ceea ce a dus la 500 de victime Wagner pe 9 mai. Wow, 500 de victime, atenție! Prigojin a acuzat Ministerul Apărării rus, pe care l-a poreclit Ministerul Dramei rus, că se concentrează pe conflicte interne în loc să lupte, despre care a pretins că a determinat forțele să fugă. Prigojin a criticat de asemenea batalionul rus Potok, care este afiliat companiei energetice de stat ruse Gazprom, pentru că a fugit de pe front. Canalele Telegram afiliate grupării Wagner au acuzat anterior pe Potok că a abandonat flancurile Wagner în Bahmut, iar Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat că Prigojin a lansat o campanie pentru a submina companiile militare private, PMC-urile, afiliate statului rus. De fapt, inclusiv mulți mercenari Wagner au fugit de pe flancurile Bahmutului ieri. Au fugit de-au rupt pământul. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu hărțile oferite de Institutul pentru Studiul Războiului cu schimbările de pe fronturile din Ucraina pe 8 mai. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.